Imediat ce am trecut la temperaturi de primăvară veritabilă, producători de îmbrăcăminte și încălțăminte din toată țara s-au reunit din nou la Giurgiu în parcarea unui hipermarket pentru târgul de primăvară. Deși vorbim despre aceiași comercianți care au mai venit la noi în oraș de câteva ori, produsele sunt altele destinate de această dată sezonului cald. Noua colecție de primăvară, încălțăminte de primăvară, îmbrăcăminte, accesorii de primăvară. Eu sper să placă locuitorilor municipiului Giurgiu tot ce le punem la dispoziție și le oferim la prețuri foarte bune. Sunt produse românești, fabricate în România. Sunt producători din multe județe ale țării și așteptăm cu mare drag să ne viziteze târgul. Oferta este extrem de variată. Cumpărătorii pot găsi aici standuri cu genți din piele, eșarfe, articole vestimentare pentru sport, portofele și curele, lenjerie intimă, lenjerie de pat, papuci și chiar dulciuri. Dar pentru giurgiuveni, în prim plan în aceste zile este înnoirea garderobei. Giurgiuvenii sunt extrem de interesați de articolele de încălțăminte și îmbrăcăminte, iar comercianții sunt pregătiți. Spire interior, exterior, orice model, avem preț unic, sunt de calitate foarte bună, lumea recunoaște, sperăm să se vândă, să vină lumea. Când ce să vezi? Așteptăm să vină lumea. În rest... Ați mai fost la Giurgiu? Cum a mers? A fost vinișor. În ciuda vremii, lumea a fost. Acum, deocamdată, văd că este caldă, nu prea este lume. Un stand care atrage privirile este cel destinat articolelor vestimentare din piele, frumoase, cam piperate la preț, dar naturale. Oferta e de la 350, 300, 450, 500, 650, depinde de haine, de model. Deci facem reduceri, nu e o problemă de reduceri să fac. Numai oamenii să vină, să putem vinde. Târgul care va poposi la Giurgiu în perioada 19-23 martie și care poate fi găsit în parcarea unui hipermarket din oraș se bucură deja de clienți, mai ales că, potrivit organizatorului, niciodată nu au existat reclamații din partea clienților. Deși venim de foarte mult timp în Giurgiu, niciodată nu am primit reclamații vis-a-vis de calitatea produsului sau, eu știu, de serviciile pe care le oferim noi. Referitor la prețuri, nu sunt tocmai accesibile tuturor buzunarelor, dar ținând cont de calitate, investiția s-ar putea să merite.